Străbătând în lung și în lat țara Maramureșului, îți dai seama de măreția firii și de nimicnicia noastră ca oameni. Te întorci în timp cu mii de ani la viața primitivă a omenirii, rămasă mai mult decât oriunde în lume pe aceste meleaguri, în colțurile tainice ale unei stâni adăpostite și ferite de prefacerile vremii. Ca o minune a lui Dumnezeu, totul a rămas neatins aici. De la pajeștea verde, ce se așterne ca un covor, până în coasta dealului, la precaritatea adăpostului vremelnic al păcurarilor, sprijinit pe două furci de lemn, fără pereți laterali și acoperit cu scoarță de molid, un scut primitiv în fața nopților cu ploaie și vânt. Trebuie să punem și câini aici. Totul se desfășoară firesc, după legi străvechi, nescrise, care se dovedesc valabile, fiind respectate și astăzi de toată lumea. Asta e bună la voi aici, la munte, măi, tată. Cum agățăm acolo? Hai. Bun, bun. Foc! Am bar de rachie, vei, baciule? Și două ori mele. Nu e asta. E grea, e ploaie, la munte. Vine ursul, lupul, nu lasă să dormim nopțile. E greu, nu e ușor. Vatră nu există. Focul se face direct pe pământul bătut. Fumul te înnăbușe și te orbește. Comarnicul din apropiere, o construcție din lemn pe care se depozitează cașul la scurs, este ridicat și pus la loc ferit de ploaie și de arșița soarelui. Viața păcurarilor este aspră și plină de riscuri. Izolare completă de sat, de lume, traiul lor în plină natură, în care ceaunul cu mămăligă este semnul vârstei fierului, în care acești oameni ai muntelui continuă să-și ducă traiul. Așa, unde gata mămălegarul, gata făina aici de mână. Tarea. Sare, ia să uiți. Uite, adu frăfurii de acolo și pune sare. Presărăm ca să fiarbă mai repede, ca să nu întârziem. Doar făina de mălai se aduce din sat. Încolo oile dau hrana cea de toate zilele.
Ia, Ștefan acum. În Leordina, un sat arhaic de pe Valea Vișeului, păcurarii mănâncă dimineața și seara mămăligă și jintiță, lapte dulce, fiert și urdă. Când afară este arșiță, pentru a se mai răcori puțin, ei beau lapte acru. Ce aduci aici, smântână? Da. E, vă place cât de gras să mâncați, măi, Dar dacă îmi luăm cu oile, cum? Ce trebuie? Dar să fiți buni, să ascultați, să oile bune să fiți, să aveți grijă oi. Să dai lapte, să le pășunați bine. Da? Pune acolo spală frumos. Are o încăldare, mă. Pune-mi acolo. Am la gază de el. Da. Băi, gazda bea mai mult, mă, m-a lăsat să beau, nu? Da, pe cum? Oricum e gaz, pe Nu, cum? haideți, băi, poftă bună. E și eu. Cu mână. Asta bea, El mai bătrân ca aici, nu? adică mai tare, nu poate mere el. Într-o primăvară când ne-am adunat oile, Băieți, zer era acru. doi ficiori așa, bățoși. Poftea și Am gaz, făcut rugăciune și când plecam de acolo, zice, la ce? Zice, ce zice rugăciune face gazda? Da. Stați să vă spun, Asta e foarte ce s-a bună. întâmplat. Nu trebuie. Ne-am dus la munte, am pus strungele așa într-un vârf, că fătea ploaie, ploaie mereu. Și ne-am pus acolo într-un grui și când ne-am așezat la strungă, a venit un duget așa, o furtună cu ploaie, ceață, viscol mare. Când au trăznit odată în spatele strungii, era bradul înalt, dacă eram în picioare, Sandru ne făcea. Când ne-am pus jos, o trecut peste noi, dar tot ne-au prins. Altul în mână, altul în piept, altul în picior. Dar în corbul când am fost, mă, cu bătrâni voie. libertate, le-au prins. Când ne-am uitat în sus, vedem numai că sar țandurile și noi cădem șole peste noi. Și în ce ne-am revenit și am văzut băieții mei că face cruce și Doamne ajută. N-am zis nimic, eu nu m-am prins aici. Nu vedeți băieți ce s-a putut întâmpla? Ce înseamnă rugăciunea să faci în vârful muntelui acolo când mai mare pericol. De atunci băieții nu mai făcut de ei încă își făcea. Întâmplări ce impresionează și rămân înrădăcinate în minte. Așa au apărut baladele și poveștile. Ceasurile trec ca în vis, se scurg domol în liniștea supremă, în zborul norilor și în sunetul duios al trâmbiței de la stână. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului vecilor, amin. Îți mulțumim, Tatăl Sfânt, că ne-ai săturat de pitucă de sal de darul Sfântului sare, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească să numele Tău, fi împărăția Ta. Facă-să voia Ta precum în ceruri, așa și pe pământ. Pâinea noastră, ce de toate zidările noastre și ne iartă nouă greșeli, păcate precum iertăm. Și noi a greșiților noștri unde cei pre noi ne spide mântuiește de ce rău, ca Ta este împărăția, puterea și măria Tatălui și a Fiului și a Sfântului veci. Amin. Ne feri, Doamne, oicăle, mărucăle de bolă, de fiară sălbatică, de pagubă, de prilej, de trânse, de fulgere, de șer, de orice pagubă, mărie, ți înălțăm Tatălui și a Fiului și a Sfântului veci. Amin. Să vă fie de bine, băieți. Strângeți asta ce-o rămas, că ne-a trebuit pe de sară. Da, da. Face mâinea la altă, nu mai vine cu făină de mamaligă. Și ce mâncăm? Oamenii la brânză. Îmbinarea realului cu visarea, zbuciumul gândului în liniștea izolării, dar și a frumuseții naturii, au dat naștere cu timpul unor obiceiuri care ne aduc aminte de începuturile omenirii. Vremurile când omul devenea descoperitorul mijloacelor simple care l-au condus spre căile progresului.
Adună-mă, hai! Stâna, mulsul măsurii sau ruptul sterpelor se organizează de obicei la sfârșitul lunii aprilie și începutul lunii mai a fiecărui an, în funcție de cum se desprimăverează. În structura sa de bază, obiceiul este același, dar poartă denumiri diferite în funcție de subzona în care sunt arondate satele. Cu 3 zile înainte de ruptul sterpelor, adică separarea oilor sterpe de cele cu lapte, se constituie stânele și se pregătesc oile pentru urcatul la munte. În Leordina, o stână se formează din 5-6 botei, turme de oi în funcție de mărimea muntelui la pășunat. La un botei cu 150 până la 200 de oi se angajau cel puțin 3 oameni. Un păcurar și un ajutor de păcurar, care răspund de hrana și de mulsul animalelor, și un strungaș, un tânăr recrutat din sat la începutul anului pastoral. El va fi alergat peste tot, va merge mereu în spatele turmei, va aduce lemne, va hrăni câini și va da oile în strungă. Cel care organizează stâna, gazda de stână, este ales din rândul țăranilor cu cele mai multe oi. În trecut, ca și în prezent, munții sunt scoși la licitație de către primărie. Gazda închiriază muntele, asigură ustensilele necesare stânii, răspunde de cantitățile de brânză ce trebuie oferite sătenilor care și-au dat oile la muntele ales de el, plătește păcurarii, strungașii și baciul. Baciul rămâne în munte de primăvara până toamna târziu. Al doilea în ierarhie, după gazdă, el va deveni noul șef de stână, va prepara masa păcurarilor, va face brânza și va răspunde în fața sătenilor de calitatea acesteia. În ziua ruptului de sterpe, oile se mulg la amiază, când venirea lor de la păscut este anunțată de sunetul trâmbițelor. Stăpâne născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstită și de viață făcătoarei cruci și pentru rugăciunile tuturor sfinților tăi. Și păzăște, Doamne, pe robii tăi Șandor, Șandor, Vasile, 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 Gheorghe, Ion și Șandor, dăruindu-le lor sănătate și putere sufletului și trupului și împlinește toate cele de trebuință. Înainte de începerea mulsului, în mijlocul staulului se înfige un brad, iar în fața lui, pe o budacă, un vas mare de lemn răsturnat, se așează o găleată cu apă sfințită, o cruce și Evanghelia. Preotul oficiază o slujbă scurtă și se roagă pentru bunăstare. După ce încheie procesiunea religioasă, preotul stropește cu apă sfințită păcurarii și stâna cu toate acareturile ei. Prin stropire cu apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Binecuvintează, Doamne, și păzește turma aceasta. Prin stropire cu apă sfințită, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Oile intră apoi în strungi. Mulgașii, cu gălețile în mână,
se așează pe scaune și încep mulțul. Ăla ușa, ha! Copii, lasă-le, mă, nu le mai dau. Băia nu, de la baie nu, de la baie nu. Băi băieți, numai nu le strângeți tare, că se pot infecta și gata. Și gata de ele. Ele încă acum le doare ungerul. Da să mă vadă moi, să mă din bătrâna, mă. Mai să din fața roșie, că lasă lungă. Unii au 10 oi, alții au 20 de oi și pe scutul oilor se face cu 2-3 zile înainte, nu se mai mulg oile. Pentru că pentru astăzi, când se măsoară măsurișul, e concurența a cui oi o da lapte mai mult. Și atunci zice, mă, eu cu 10 oi, e o fală mare, că zice, eu cu 10 oi, uite, am luat 2 litri și jumătate și altul nu a avut numai 1 litru și jumătate. Deci cam asta e. Și după măsuriș se analizează câtă brânză trebuie să capite. Deci are 10 oi, au avut 5 litri de lapte, are 80 de kg de brânză sau 100 de kg de brânză, după cum se împarte pe oi. Pe rând, fiecare mulgaș vine cu găleata la budaca cea mare și toarnă laptele ce urmează a fi măsurat. 25 de oi cu lapte. O găleată plină. Bine, bine o da. Lasă-le pline, bă! Pline, că Greu e lumea și la ăsta pui mai goale la ăla mai pline, cum? tata iarna o fă mare și Trebuie să dai de mâncat la oi. mâncare și lucru mult cu ele și oile astea. Să luăm lapte la urte, să punem cheagul, să facem brânza imediat. Tu pune de mamaligă, bă! Nu stați! Asta la gălețele, băieți! Scuturați trecurile! Nu stați cu țigane în gură! Tu de mamaligă, ai pus? Imediat. Ne apucă satele să place oile la pășune, să ducă lapte, altul lapte, din nou, imediat ne muză. Ia mai lasă-mă, bă, feciori ca voi, dau aș cu guși și doi voi și ți leagă dinapoi, măi! Ruptul sterpelor se încheie de fiecare dată cu o petrecere la care iau parte și ceterași angajați de gazda stânei. În țara Maramureșului se păstrează și astăzi într-o haină nouă un vechi obicei ce se plasează la începutul fazei vieții păstorești de munte, un obicei care leagă soarta păcurarilor de cea a turmei. Focul viu. Natura misterioasă a focului, legătura sa cu căldura și lumina soarelui, au stat la baza nenumăratelor mituri și legende întâlnite pe toate continentele și la toate popoarele.
La Stâna din Maramureș se menține și astăzi o veche credință. Dacă a aprins focul viu prin frecarea a 2 lemne sau cu ajutorul unei funii de cânepă învârtită în jurul unui lemn de brad uscat, faci o faptă miraculoasă, sfântă, bradul fiind socotit un arbore totem al maramureșenilor, un fel de arbore al vieții. Obiceiul se practică primăvara când, după ruptul sterpelor, turmele sunt urcate la munte. Potrivit tradiției, focul viu era întreținut pe vatră până toamna târziu, când păcurarii coborau oile la șes, la iernat, iar de la el se aprind și astăzi toate focurile de care are nevoie Stâna. După aprinderea focului viu, păcurarii afumă oile cu tăciuni, tămâie, balegă de vacă și leuștean și le mână să treacă prin 2 focuri așezate în fața strungii, pentru ca mioarele să nu se îmbolnăvească, să nu-și piardă laptele, să aibă miei sănătoși, iar diavolul și vrăjitoarele să nu se apropie. Maramureșenii mai cred încă în puterea și în influența focului viu. Cât timp el arde, laptele va curge în găleți, brânza se va face, duhurile rele vor fi alungate și Stâna va rămâne vie. Pui, ești în lemn, cenușă să te faci. Ești în foc să rămâi. Pui! În lumea păcurarilor din Leordina sunt larg răspândite credințele și teama că cineva, vreo femeie rea din sat, se va încumeta să descânte împotriva focului viu, va strica oile și le va lua laptele. Ai bătui aceea sau nu bătui? Ce nu trebuie să faci, să fata. Trebuie că ne-au răgat. Da, pe nu. Bătui aceea când a fi Da, dezbrăca când vedea că plângeau oile, punea ceva drop cu sare sau cu făină cu sare măcinată în pungă și o punea sub moșinoi sau în piatră și trecând trecea oile, vinea, toate plângea. Și rapid într-una gatele și băgea și își revenea. Și ăla, dacă bătea tare, murea ăla care a făcut. Așa avea o putere când într-una gate cu ados. Și mai mergea, deci când mergi pe vârf, să adună 3 vârfuri de deal așa. N-ai voie să mergi cu oile acolo. Când te-ai dus pe 3 vârfi adunate, a zărât numai de la cât de zăr. Trebuie să facem și noi cum a făcut strămoșii noștri. Poporul strungă să fie tot, oile să treacă pe el. Și astăzi, drumul pe care îl parcurge Stâna spre munte este ținut secret. Dacă se întâmplă totuși ca oile să plângă, înseamnă că unele femei care știu a vrăji au presărat sare prăjită în dreptul unui izvor sau a unui pot. Doamnă, facem acum cu gatele și cu cărbunii. Da. Apoi mulți. Unul dintre păcurari, cel mai bărbat, se dezbracă de gati, de izmene, le atârnă în botă, o bâtă de lemn, și rămâne gol de la mijloc în jos, în credința că femeile întâlnite în cale nu se vor uita la oi să le ia laptele, ci se vor uita la bărbăția sa.
să fie bătut altul, cine l-a luat? Vedeți că s-o liniștit așa, gata, nu mai plâng. Bate tare, bate că acum ai fi gata imediat. Vezi să nu mai facă altul. S-o liniștit, vezi, nu mai plâng, oare, gata. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului în veci. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se în numele Tău. Fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în ceruri, așa și pe pământ. Pâinea noastră, ce de toate zile, dă-ne noastră și ne iartă nouă greșelile noastre, păcatele precum iertăm și noi a greșiților noștri și nu lege pe noi. În ispită ți de mântuiește de ce rău, ca Ta este împărăția, puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului în veci. Amin. Ne fer, Doamne, oicele, mărucele de bolă, de fiară sălbatică, de prilej de trăniste, de fulgere, de șerpi, de orice pagubă, mărie, ți înălțăm a Tatălui și a Fiului și a Sfântului în vecilor. Amin, vecilor. Amin. Femeile nu au voie să calce în stână și nici în apropierea ei. Păcurarilor care umblă cu femeile este interzis să intre în stână până nu se spală și se afumă. În ziua respectivă nu participă nici la mulsul oilor pentru a nu le strica laptele. Dacă vreunul pune mâna pe ugerul oii, acesta va face bube și greu se va vindeca cu afumături, spălări cu diverse uleiuri din plante și unsori. De cele mai multe ori, făptașul este alungat de la stână. Pentru maramureșeni, focul se naște, e viu, nu moare, are o forță atât de mare încât e zadarnic să îi te împotrivești. De aceea este îngrijit cu sfințenie, nu se poate împrumuta, dar poate da naștere altui foc, el poate vindeca, el păzește binele și alungă răul, domină destinul păcurarilor și pe cel al stânei. De el depinde munca dintr-o vară întreagă. Adună oile, vă,